Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă spunem un bun venit la conferința Edictum Dei. Numele meu este George Găvruș. În numele echipei de organizare, vă mulțumesc că sunteți prezenți la Ateneu în această frumoasă seară de vară. Aceasta este prima noastră conferință la București, după 7 ani în care am făcut conferințe și evenimente la Cluj. Cine suntem? Ce ne propunem? Edictum Dei este o organizație studențească formată dintr-un grup de inimoși, cum ne numea domnul Andrei Pleșu, care pe lângă joburile noastre ne facem timp să organizăm evenimente la care promovăm în universitate și în spațiu public valorile morale ce își au sorgintea în învățătura iudeo-creștină. Încercăm să generăm un spațiu de dialog și de discuție despre Dumnezeu și despre valori creștine. Societatea noastră românească este încă profund marcată de cei 45 de ani de ideologie atee, peste care se adaugă curentele laiciste, relativiste, pragmatiste. Ne integrăm în spațiul european, spațiu care eșuează să recunoască rolul fundamental ce l-a jucat creștinismul și valorile sale în construcția Europei. Într-o notă mai personală, mi-am petrecut 9 ani de zile din viață în Asia Centrală, în Afganistan. Spre deosebire de toate țările din prejur, Afganistanul nu a fost niciodată colonizat. Mai mult, până prin anii 40 a fost o țară interzisă străinilor. În secolul XIX a fost folosită ca și stat tampon între Imperiul Țarist la nord și Imperiul Britanic la vest. În ceea ce s-a numit atunci The Great Game, care era jocul diplomatic și militar pentru controlarea Asiei Centrale. Astfel, astăzi, Afganistanul este o țară ce în ultimul mileniu nu a fost influențată deloc de valori creștine. La afgani există o lege nescrisă, care e mai importantă decât legea scrisă, evident, legea răzbunării. Dacă nu te răzbuni, îți pierzi onoarea și rolul și locul în societate. Această filozofie alimentează acest ciclu al violenței de care am auzit și care din păcate ne-a afectat chiar și pe noi, românii, 27 de militari români, dacă nu greșesc, și-au pierdut viața în Afganistan, sute de răniți. Iertarea dușmanului, iubirea aproapelui, toleranța, nu au pătruns niciodată în etosul poporului afgan. Pe când tocmai aceste valori au condus la progresul din lumea vestică, de care ne bucurăm și noi astăzi. Întrebarea fundamentală la care încercăm să răspundem este: poate Europa să se îndepărteze de Dumnezeu, de valorile creștine care au stat la baza civilizației ei și să supraviețuiască? Invitatul serii, după cum știți, este domnul Denis Prager, care ne va fi prezentat în momentele următoare de către domnul Teodor Baconski, căruia îi mulțumim călduros pentru prezența sa. În a doua parte a conferinței vom avea un dialog între domnul Denis Prager și prietenul organizației Edictum Dei, domnul profesor Adrian Papahagi. Apoi vom continua cu o serie de Q&A, de întrebări și răspunsuri, moderată tot de către domnul Adrian Papahagi. La final vom avea o sesiune de semnare a cărții domnului Prager
recent publicată de către editura Succeed Publishing, reprezentată de domnul Vasilică Croitor aici de față. Și acum vă doresc o seară cât mai inspirantă și am onoarea de a-l invita la microfon pe domnul Teodor Paconski.